e nevoie ca platforma de chimie să aibă o capacitate de 50% pe ansamblu întregului combinat. Pentru asta e nevoie de o finanțare suplimentară de 15-20 de milioane de euro. Cu colegii mei și cu administratorii judiciari, am finalizat o gândire pe care săptămâna viitoare am să o discut cu premierul, de altfel i-am trimis un semnal chiar astăzi în legătură cu acest lucru, iar dacă săptămâna viitoare lucrurile sunt în regulă, eu am să vin la Pitești și am să merg la Râmnicu Vâlcea să anunț acest lucru. Acest plan ar vrea să ce presupune? Acest plan presupune adăugarea peste materia prima unei finanțări de 25 de milioane de euro și care să permită plata utilităților și achiziționarea suplimentară de materie primă, astfel încât capacitatea să poată urca în termen de 2-3 luni la un nivel care să asigure profit platforme. Ceea ce am reușit noi până acum a fost să plătim salariile din urmă, să asigurăm protecția personalului disponibilizat, să asigurăm plata unor obligații imediate de mediu și să asigurăm că Ministerul Mediului și Garda de Mediu nu opresc funcționarea combinatului și să păstrăm anumiți traderi care între timp din cauza căpușării combinatului se îndepărtaseră. Acum am încheiat o astfel de înțelegere cu încă un furnizor și sperăm de să ajungem pe materie primă la o capacitate de până la 30%. Dar asta nu este destul, cum vă spuneam. În săptămâna viitoare voi prezenta primului ministru această construcție financiară care să se bazeze pe ceea ce încă nu este ipotecat la Olchim și care să poată atrage interesul unor bănci. Dacă toată lumea va fi de acord, atunci vom procede la această construcție financiară. În legătură cu a doua chestiune, am anunțat deja, săptămâna viitoare vom publica anunțul de ofertă pentru Olchim, care este un anunț prealabil. El nu este o cerere, nu este un cai de sarcini propriu zis, ci este o tentativă de a vedea care este interesul posibilor investitori. Am avut deja câteva fonduri, văd că astăzi a apărut o știre legată de unul dintre ele, mai sunt și altele. Către sfârșitul săptămânii vor mai veni câteva echipe de experți din partea unor firme interesate. Am făcut acest anunț de ofertă pentru ca de aici înainte contactele noastre să poată fi făcute publice și asta să dea o anumită încredere zonei. Una dintre companiile care au fost interesate și cu care am fost și la primul ministru, compania Tise, care anul trecut nu a mai participat la licitații din motive bine cunoscute, și a anunțat interesul și pentru o formulă integrată cu rafinăria de la Pitești, Arpechim, cu platforma noastră Arpechim și cu platforma de chimie. Dar nu vreau să anticipez, pe măsură ce firmele interesate vor veni, din clipa publicării anunțului am să anunț public interesul acestora, pentru că interesul va fi făcut printr-o scrisoare de interes. Totuși, angajații Arpechim la ceartă trebuie să se aștepte. I-au ieșit în stradă și astăzi, ieri au pus o cruce la Eu nu pot să le spun mai mult decât le-am spus. Până acum noi ne-am onorat toate promisiunile, în sensul că am asigurat salarii din urmă și vă asigur că n-a fost ușor, pentru că de la 1 ianuarie 2012 și până azi, întreaga platformă a lucrat la o capacitate medie de 33%, iar platforma de petrochimie n-a produs nimic. Cu toate acestea, noi am asigurat integral salariile din urmă, cred că doar 2 săptămâni nu sunt asigurate și vor intra în masa credeală. Deci faptul că am făcut lucrul ăsta arată că îmi țin promisiunile și dacă lucrurile vor merge bine, atunci săptămâna viitoare vom prezenta și această ofertă de finanțare care să ofere o garanție. Deci pentru partea de petrochimie, păi noi le considerăm împreună. Noi le considerăm împreună. Dar orice formulă de ofertă nu poate fi prezentată doar de mine. Trebuie să evităm toate greșelile trecutului și să nu transformăm iarăși într-un music hall procesul de privatizare Olchim. De aceea, în legătură cu informațiile privind intențiile investitorilor, trebuie să le facă ei și nu eu numele lor.